Salutare, dragi prieteni, și vin am găsit la un vlog. Suntem aici, vrem să cumpărăm un iepuraș. Aici, numai să nu plece. Să o pun pe sanie să vă arăt. Așa. Iepuraică foarte frumoasă. O să o cumpărăm. Cred că mă duc acasă și aduc bani și o să o cumpăr. Aici, foarte frumoasă. Oh. Ăsta tatăl sau a fost Californian. Ăsta e californian. german. German, da. German, de Transilvania. Foarte frumos. Foarte frumos. Nu găsești așa cu bataia pe bot așa. Da, da. Năpulește. Năpulește. No, hai să o punem înapoi. Așa. Eu cam o oră mai stau face, dacă vii, Ok. vii cu bani. Bine, bine. La revedere. Da. Luați sănile, băieți. Eu iau asta mai ușor. Asta cu care eu stau. Hai, cam... Mary, Oli, te da și tu pune până jos. Așa, dragi prieteni, vrem să cumpărăm o iepuracă pentru noi. Așa. Mă duc până acasă și aduc banii. Adică mă duc la fermă, mă duc, aduc banii și o să văd ce o să mai fac. Și eu o să mai fac și poate și un video mâine cu ea, nu știu, o să văd. Și ați văzut, v-am zis că o să cumpăr o iepuraică, v-am zis. Asta, iepuraica asta pe care acum o să o cumpăr pe asta. O să o bag la iepuroi, bineînțeles, după câteva zile. Adică nu, după primăvară, când la primăvară. Aici sunt niște copii. Să dau și ei cu sania.